Bună tuturor! Astăzi vom face al doilea episod din Minecraft, lumea minunată. Din păcate, când m-am jucat eu off-camera, am vrut să filmez și a ieșit o parte proastă și n-am mai avut cum să... Dar promit că am să o editez și am să o pun pe filmarea aceasta. Așa că eu acolo n-am făcut mare lucru. Doar am săpat puțin aici în copacul ăsta. Nimic prea realistic. Adică na. Și mi-am făcut și un pat, că na. Trebuie să faci asta, că dacă nu ai pat, nu prea ce să faci pe Minecraft, adică na. Doar pe aici. De preferat ar fi să pun și eu aici o ușiță, adică na. Una de spru. Mai bine îl fac, uite așa, știi? Uite așa, ușa normal. Na. Ai, și n-am cărbune, Uite aici, dădeți-vă, mă! Scuzați-mă puțin, dar nu pot. De fapt, chiar eu pot să dorm. Hey! Nu-mi pasă unde îl pun, doar vreau să-l pun să fie zi. Păi mi-am amintit că am și o... Da, deci să înțeleg că de aici nu prea mai continuă căpăcelul, dar o să-l continuăm noi cu o terasă minunată. Na. Na. Haideți să mergem după, dar mai întâi mergem să luăm niște lemn. Nu mai avem lemn și nici mâncare. Cred că am să mănânc asta, uite așa. N-am mâncare, efectiv, deși eu am, doar că n-am putut ce să gătesc. Ba da. Stați așa puțin. Pune și câteva bucăți. Deci știi ce? Pune-le pe toate astea. Haide că merg să sap. Ei. Avem și niște puieți, văd. Cred că am să-i plant. No, aici ar mișto să ai o casă în copac. Am văzut și eu, dar na. Știți ce idee mi-am venit? Dacă tot am spart copacul, l-am tăiat de fapt, dar na. Și o să crească altul nou. De ce să-i lăsăm frunzele? Că putem să-i le tăiem și facem două lucruri deodată. Așa. Perfectos. Dacă auziți sunete pe fundal, e fratele meu, nu contează. Pune unul nou, ia-o. Ca să fac 200 de... Cred că-ți de ajuns. Haide. Haide că mi-ajung să fac 3 terase, ești nebun. Haide. Fric. Dar unde mi-e copacul? Că sui tu, că și nu mai am... Uite-l. Da, nu e într-o zonă prea bună, dar nici într-o zonă prea proastă.
Nu, aici, scuzați-mă, dau puțin lag. Mai de cap. Știu că nu o să mi se spawneze spawn-ul, da, măcar o să am și eu dormitorul meu. Da. Dacă tot facem, să facem și noi pe noi, să acoperim pe aici. Dacă se ne ajungă toate frunzele, deci puteam să fac și lemn, da, în fine. Eu am vrut să fac din frunze pentru că am văzut și eu pe YouTube niște case frumoase și m-am gândit să fac și eu, nu? Stați puțin, așa. Aș zic să le luăm pe astea, că nu prea avem nevoie, zic eu. Am făcut roșii de trebuieți. Dar ce că aici tot am să acopăr tot așa cu lemn, pac. Și dacă vă întrebați de ce, vă explic imediat. Da, e destul de măricică, adică nu mă plâng, e cel bună. Să-mi iau și eu partea. Și să îmi pun eu. Ia. Pac. Pac. Aici. Așa, cum am zis. Pun și eu câteva bucățele de lemn. Și pun și eu așa puțin să se facă așa. Știți și voi ce zic. Așa, până din astea 14 bucăți de iron, am să fac și eu un topor, uite așa, țacă. Uite așa. Hop, hop, hop. Și da, dacă vă place, nu uitați să scrieți în comentarii. Așa. Ia. Ia așa. Dacă merge mai încolo. Ia stați puțin. Nu dau... Se zicea să mă duc măcar în casă să nu vină vreun creeper pe la spatele meu, că aia sunt. Ia, stați așa puțin. Nu bag vreo comandă game mod sau ceva. Vreau să văd cât de departe este un village de noi. 500 de blocuri. Nu sunt multe. Adică 1, 2, 3, 4, 5. Să fac repede, adică, na. O, avem. Ia. Vezi, real. Dame tu cosita. Dame tu cosita. Opa. Op. Așa, și eu zic și aici. Opa. Și aici un opa. Și aici un opa. Și gata, avem căsuța completă. Yay! Fac și iron asta să se facă. Da? Da. Să pun și aici niște lemn, dacă mă înțelegeți. Da. Deci, eu zic că e foarte mișto. Așa, să fie
Na. Am eu casă bună, deocamdată, zic eu. Oricum, după ce o să stăm câteva episoade, cred că am să dărâm eu off-camera, că de nu să fac asta într-un episod, cred că am să dărâm eu toți copacii și am să ne facem o casă de aia ca lumea, dacă știți la ce mă refer, că avem nevoie. Na. Și dacă e mai mișto faza, am niște iron, ce armă? Ia puțin iron. Da, asta e, o să mergem așa, perfect. Uite-te voi ce s-a făcut aici, nu e frumos, nu e bine, hopa. Să găsim și noi o bolticică. Ia. Ce se aude? Ați auzit și voi? Na. Zic să căutăm și noi o... Haide. Zic să caut și eu dacă e o... chestie. Da, na. Ia. Știți ce? Cred că... N-ai cum. Dacă n-ai apă, n-ai cum dacă n-ai apă. Păi da, e logică, orice plantă n-are cum să crească dacă n-are apă, la urmă. Deci, dacă nu găsesc casa... am încurcat-o. Ăla e. Gata, am găsit, dar trebuie să pun și aici, uite, pac. Să pun și aici, pac, să-mi dau și seama. Da. Așa că, acesta a fost episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să scrieți în comentarii. Eu am fost Alexandra, pa!